Te salut! Ești gata să faci câinele să stea doar la o simplă rostire unui cuvânt? Ei bine, în videoclipul de astăzi am să-ți explic și am să-ți arăt câteva dintre comenzile de bază, cum ar fi stai, șezi, vino aici. Aceste comenzi nu sunt neapărat obligatorii pentru câine, dar este bine pentru acesta să le învețe. Așa că hai să vedem despre ce este vorba. Pentru început vei avea nevoie de două lucruri. În primul rând de lesă, astfel încât el să nu se îndepărteze prea mult de tine, și de bobiță să-i atrage atenția. De asemenea, în primul rând este necesar să lucrezi în interiorul casei tale, un loc unde câinele nu se va lăsa distras. Apoi este necesar să faci diferența dintre comenzi de dresaj și reabilitarea canină. Ce te voi învăța eu prin intermediul acestui videoclip sunt comenzi de dresaj: vino, stai, șezi, motiv pentru care nu e necesar să folosești aceste comenzi în momentul în care câinele are comportament nedorit. De exemplu, te afli pe stradă și câinele este mai mult interesat de un câine sau de orice altceva în afară de tine și îi spui stai, șezi, vino aici, practic nu vei rezolva problema respectivă. Ce e necesar să educi câinele astfel încât el să nu se mai comporte necivilizat. În al treilea rând, este bine să lucrezi cu câinele în momentul în care el are o energie epuizată, aproape de zero, pentru că va fi mai ușor pentru tine și pentru el să-i spui comenzile stai, șezi, în momentul în care el este obosit. Înainte de a lucra cu câinele tău comenzile de bază, este bine să te duci la o plimbare de cel puțin o oră, după care lucrezi comenzile respective hai, stai, șezi, vino aici, apoi poți să-i oferi afecțiune și mâncare. Ține minte, este energia ta calmă și fermă care controlează câinele. Dacă nu ai energia potrivită, câinele se va supune ție. Acum să lucrăm practic cu câinele comenzile acestea: șezi, stai, vino aici, în sensul acesta. În primul rând, câinele trebuie să fie calm și supus înainte de a lucra cu el. Pentru că dacă îi oferi bucată de mâncare, bobița respectivă, în momentul în care el are o energie entuziasmată, practic vrei încuraja comportamentul respectiv. Ceea ce vrei este să stea calm în momentul în care îi spui comanda. Așa că mai întâi fac câinele atent la mine, bobicul, prin intermediul bobiței respective. El este cu fundul pe pământ, este atent la mine, îi spun comanda stai, stai, poftim, gata. Și apoi ofer bobița pe care o am eu în mână, stai. În felul acesta el va face corelarea între cuvânt și acțiunea dorită de tine. Practic, stai va însemna pentru el să stea cu fundul pe pământ. E necesar să repezi acest lucru de mai multe ori. Așa că, din nou, stai, hai să-l facem să meargă. Hai, bobico. Stai, stai, hei. Nu oferi mâncare în momentul în care cățelul are lăbuța în sus. Ați văzut voi adineaori că acesta avea lăbuța în sus. În momentul în care lăbuța este în sus, înseamnă că el este nesigur, habar nu are ce se întâmplă. Și dacă îi oferi bobița în momentul în care el are comportamentul respectiv, vei încuraja nesiguranța. Așa că cel mai bine este când el are un comportament calm. Hai, stai, hei, poftim, hei. Bravo. Stai, stai, stai. Îndepărtându-te de el, îi vei arăta acestuia că ceea ce trebuie să facă este să stea liniștit în momentul în care te îndepărtezi. Când te vei întoarce la el, ok, din păcate nu a ascultat, așa că e necesar să repetăm. Stai, stai. Bineînțeles că el nu va înțelege din prima ce vrei tu. Hei, stai, hei, stai. Bravo! După cum ai observat, el a luat decizia să stea cu toate picioarele pe pământ. Oferându-i bobița, încurajezi comportamentul. După cum ai observat anterior, în cadrul anterior, câinele nu a stat lângă mine când i-am spus stai, pentru că el nu înțelege din prima ce înseamnă cuvântul respectiv. Ca și cum îi spune mie în chineză stai, nu știu ce spui tu acolo. Așa că mă duc la treaba mea, la fel și câinele. Motiv pentru care e necesar să repeți din nou această acțiune, această comandă, în sensul de asta. Hai. Șezi. Bravo. Șezi. Hei.
Bravo. Ia. Stai. Hei. Stai. Mă folosesc și de lesă, trăgând în sus de lesă, practic consolidez acțiunea respectivă, comanda. Stai. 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 Poftim. Deci, mai întâi adorme câinele cu mâncarea respectivă, în felul acesta. Stai. Hei. Stai. El este atent la mine. Apoi pot să-i ofer mâncare. Stai. Stai. Hei. Stai. Nu e necesar să oferi recompensă de fiecare dată când el a executat comanda respectivă. Chiar și starea ta de bine poate să fie o recompensă, chiar și zâmbetul tău. Câinele îți citește energia. Câinii funcționează după formula nas, ochi, urechi. Mai întâi ofer câinului mâncarea pe la nasul respectiv, lansul lui să miroase, să vadă despre ce este vorba, după care îl fac atent la mine și apoi ofer mâncarea. Deci în felul acesta. Hei. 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 Stai. Hei. Stai. Stai. Bravo. Stai. Hei. Bravo. Hei. Hei. Stai. Ofer câinului mâncarea doar în momentul în care este la locul respectiv. Dacă s-a îndepărtat și tu îi oferi mâncarea în momentul în care s-a îndepărtat la 1 metru, practic vei încuraja comportamentul respectiv. Ceea ce vrei este să stea la un punct fix, nu la 10 metri de tine. Stai. Bravo. Cum spuneam, este important să lucrezi în momentul în care cățelul are o energie calmă și fermă. Așa că, în momentul în care cățelul are o energie calmă, tu poți să-i spui, stai, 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 te îndepărtezi la 1 metru, stai 5-10 secunde, după care te duci la el și recompensezi. Cu o mângâiere, poți să oferi mâncare și în felul acesta consolidezi comportamentul. De asemenea, poți să te folosești și de lesă. Poate el nu a înțeles ce înseamnă comanda stai. Îl aduci în față, de exemplu în felul acesta, și dacă el nu a stat jos din prima, cu lesa tragi în sus. Hei, stai, stai, bubicuț, hei, înapoi, bravo, bravo, ei. După cum vezi, se lasă distras, așa că îl aduc înapoi la locul respectiv. Am spus comanda stai și am oferit bubița. În felul acesta el va face corelarea dintre acțiune și cuvânt. Pentru alte comenzi folosește aceiași pași. Și anume, câinele este calm și supus, i-am spus comanda, șezi, am așteptat 2, 3, 5 secunde, după care m-am dus la el și am oferit bobița. Pentru altă comandă, hai, mă îndepărtez de el, cățelul a venit spre mine, i-am oferit bobița și gata, cam asta este. Nu trebuie să te gândești că pentru alte comenzi folosești alte acțiuni. Ai învățat ceva nou din acest videoclip? Atunci asigură-te că îmi urmărești canalul meu de YouTube, blogul meu de educație canină, unde voi împărtăși cele mai bune sfaturi privind educația și comportamentul câinelui tău. Dacă ai întrebări, nu ezita să mă contactezi. Îți mulțumesc că mă urmărești!